Am un pic de pies. Da, împingi. Dacă nu stau acum. Hai. Hai scoți să nu s-a pus. Îl sprijini, auzi? Dacă. Lasă că el strângi pe bariera de neagră. Îl sprijini în șa, înțelegi? Și te la puși. Hai scoți? Le scoți sau să-i dau eu drumul jos și am zis eu? Hai. Spun de mașină. Da. Dai drumul jos. Mai încoace? Dai drumul. Yes. Nu știu de drumul așa ești